Ajutorul șefului de post din comuna Băiculești, tânărul de 24 de ani care a provocat un scandal într-un restaurant din Curtea de Argeș, se poate întoarce la muncă. Polițistul care în timpul liber a bătut mai mulți tineri este acum cercetat de superiorii săi pentru ultraj contra bunelor moravuri și conducere în stare de ebrietate. Reprezentanții Inspectoratului Județean de Poliție spun că au demarat o anchetă internă, iar dacă se va dovedi că polițistul este vinovat, se vor lua măsuri împotriva acestuia. Este un eveniment, aș spune eu, ca să fiu rezervat deocamdată, nefericit. Vom vedea. Dacă probele vor demonstra că, într-adevăr, polițistul a fost de vină, este chiar regretabil, dar vă pot confirma că se vor lua măsuri dacă este vinovat. Magistrații au decis că tânărul poate fi cercetat în stare de libertate. Acum polițistul se poate întoarce la muncă, însă până la finalizarea dosarului în care este implicat, acesta nu are voie să poarte armă, nu are voie să facă cercetări și nici audieri.